Azi mi-e bine, nu știu, mâine. Nu știi cum te duce viața, oriunde te va purta. Și oricât ar părea ea de grea, tu știi destinația. Și înainte mâncam foarte simplist. Doar că înainte aveam absorpția cum trebuie. Acum n-asimilez aproape nimic. Acum nu prea asimilez și din cauza asta. Pot să zic că chiar și așa fac și sport. Nu, mai ai putere să faci sport? Ai putere pentru că trebuie să ai putere. Nu știu de unde ai, dar trebuie să ai. Singurul pe care pot într-adevăr să-l mănânc, dar nu știu dacă în etapa asta în care sunt, dar poate în curând, pepene galbene. Pepene galbene pe care îmi doresc foarte tare. Asta, cu sigur. Dar în acest moment nu poți să-l mănânci pepene galbene. Acum nu. Acum nu. Nici nu vreau să discut despre chestia asta, dar știi ce? Trebuie să fii tare, trebuie să înveți dar cum să treci. Eu? Morcov pot să... Poți să mănânci? Morcov, dar morcov fiert. Și dovlecel, pot să mănânc dovlecel fiert. Hai să ai gramaj cât am putea să... Nu, dar dacă spunem din dovlecel, dovlecel așa, că e totul pe încercate. Nu te gândi că iau un dovlecel și îl mănânc tot. Nu, există așa, perioada aia de încercare. Foarte puțin, după aia pui un morcov. Morcov, într-adevăr, morcov să dă și la bebeluș, deci e ok. Pui un pic de dovlecel, adică eu dintr-un dovlecel pot să mănânc de 10 ori. Lactate, în principiu, tot ce înseamnă fără gluten și fără lactoză. Iaurtul ăsta îl mănânc și văd că îmi priește, este fără lactoză, fără gluten, fără fructoză, fără nimic. Ăsta e colțul meu, colțul de care eu pot să mă apropii. Da. Este pâinica de orez, pe care o consum, o bag la cuptor și cumva în 10 minute se face. La dulciuri ai voie ceva ciocolată? Nu, exclus. Ăsta, să spunem că este un sirop de... Da, ok, perfect. Riz. Orezul. Baza alimentară. Baza alimentară, orezul. Deci cam cu asta treci tu, cu orezul ăsta. Mă rog, și cu alte lucruri pe aici, pe acolo. Pe aici, pe acolo, da. Fără gluten, fără lactoză. Sirop de orez. Fără gluten, fără lactoză. Sirop de orez? Fără fructoză, da. Tot cu orez? Păi n-avem ce să facem. Și asta poți să te semi-îndulcești un pic, dacă vrei. Ulei de cânepă. Mhm. E foarte bun și foarte nutritiv și foarte important pentru că trebuie să ai și ușor de tolerat, trebuie să ai și grăsimi în corp, îți dai seama? Pentru cei care se uită în acest moment la noi, se întreabă probabil ce se întâmplă dacă, Doamne ferește, mănânci așa, cum am zis noi, iau ciocolata asta și mănânc. Care sunt efectele adverse? Efectele adverse înseamnă deshidratare. Că îmi doresc să ajung să mă echilibrez din punct de vedere al dietei. Am și eu dreptul la ceva bun. Asta este o prăjiturică din mere. Este o prăjiturică din mere pe care o să o mănânc acum. Așa poftă ție? Da, nu mai pot. Nu știi cum te duce viața, oriunde te va purta. Și oricât ar părea ea de grea, tu știi destinația. Nu am foarte multe opțiuni și mai este un aspect. Faptul că mănânc în mare parte orez și sper că în curând să pot să mănânc și alte lucruri. Orezul este prefier, deci pentru că în felul ăsta... Cum e acum orezul, așa-l mănânci. Da, doar că trebuie să punem apă pentru că orezul este prefier. Deci ce mâncăm acum? Ce îți faci să mănânci? O să-mi fac un orez fiert. Mm-hmm. cu piept de curcan. Când am văzut că este prea mult și când am văzut că nu se mai poate și când am văzut că deja nu mai pot eu să duc chestia asta, am fost sfătuită de Nadia și mi-a spus să spun despre ce e vorba, mai ales că am plecat în Turcia, am vorbit și cu Andreea Marin, cumva toate lucrurile s-au legat, iar eu chiar am vrut să fac public. Dar ai un diagnostic? Acum oamenii se întreabă, ok, ce ai? Că s-au spus tot felul de lucruri, de la tot felul de boli. Un singur lucru trebuie să știți, că nu se moare din asta. Nu este o boală incurabilă. Nu. Este incurabilă pentru că mare... Este o boală cronică. Este o boală cronică, dar nu este... lucrul ăla foarte greu. Are rezolvare într-un final.
rezolvare nu prea are. În momentul de față vreau pur și simplu să mă bucur de tot ce e frumos, mă bucur de viață.